Vă mulțumesc pentru că sunteți astăzi alături de noi, într-un moment de maximă importanță atât pentru fotbalul românesc cât și pentru Federația Română de Fotbal. V-am invitat astăzi aici pentru a vă prezenta noul staff al echipei naționale, al primei reprezentative. Vorbim de o echipă gândită foarte atent pentru a fixa un nivel de maximă performanță în ceea ce privește calificarea în fața căreia ne aflăm cu toții și mă refer la aici la Euro 2016. Încă de la începutul perioadei în care fostul selecționer a dat semne că ar vrea să plece, că ar dori să rezilieze contractul cu Federația Română de Fotbal, să știți că am fost pregătiți și am lucrat cu variante posibile și ceea ce pot să vă spun este că am luat în calcul toate variantele disponibile. Am beneficiat în toată această perioadă de timp de atenta și permanenta consultare pe care am avut-o atât cu Comisia Tehnică, cât în mod special cu domnul Anghel Iordănescu, director tehnic al Federației Române de Fotbal, la vremea respectivă, fiindcă știți decizia de astăzi, inclusiv a Comitetului Executiv. Astfel încât am gândit împreună, încă de la bun început, acest sistem cu care, și acest format cu care venim astăzi în fața dumneavoastră, o echipă pe care aș putea să o numesc performantă, completă și unită. În acest moment, la echipa națională, au fost două variante cu care am lucrat, două variante ideale pe care aș putea să le numesc și aici mă refer la cei mai titrați antrenori români, Mircea Lucescu și Anghel Iordănescu. Personalități care fiecare dintre ei se încadrau în profilul selecționerului pe care Federația Română de Fotbal îl căuta. Ceea ce pot să vă spun astăzi este că inclusiv domnul Anghel Iordănescu a susținut varianta reprezentată de domnul Mircea Lucescu. Acum știți foarte bine, poate chiar ar trebui să-mi cer scuze, fiindcă nu am comunicat, dar și dumneavoastră la un moment dat sunteți prea insistenți în această comunicare, și mă refer la plecarea pe care am avut-o la Kiev pentru a discuta cu domnul Mircea Lucescu și cu reprezentanții clubului Shakhtyor. Ceea ce pot să vă spun este că acesta a fost un acord pe care mi l-am dat, astfel încât această întâlnire să aibă loc pe cât posibil, cu cât mai redusă atenție media. Nu am vrut să ne pripim și de aceea am cântărit foarte bine toate aceste decizii pe care le-am luat. Întorcându-mă la domnul Mircea Lucescu, știți foarte bine, ne-am dorit foarte mult să avem această posibilitate. Inclusiv dumnealui și-a dorit să aibă posibilitatea să revină în fotbalul românesc, o funcție pe care o merita pe deplin și în același timp să vină să susțină tot acest proiect național în fața căruia ne aflăm, fiindcă nu vorbim chiar și astăzi, nu vorbim doar de un staff al primei reprezentative, vorbim de un staff care va fi implicat în tot ceea ce înseamnă proiectul național în care Federația Română de Fotbal este implicată. După cum vă spuneam, nu am vrut să ne pripim în ceea ce privește nominalizările pentru tot stafful. În schimb, formatul a fost unul agreat cu domnul Iordănescu încă din primul moment. Nu vreau să insist astăzi în cadrul acestei conferințe de presă în ceea ce privește cărțile de vizită ale domnilor Anghel Iordănescu, Viorel Moldovan, Daniel Isăilă sau Ionuț Badea. Îi cunoașteți foarte bine, le cunoașteți performanțele, ceea ce vreau să îi asigur și pe ei, dar și pe dumneavoastră, este de toată susținerea necondiționată a Federației Române de Fotbal în ceea ce privește acest parcurs, acest obiectiv pe care l-am asumat cu toții, calificarea la Euro 2016. Aceasta este, aș putea să spun, varianta ideală pe care o avem astăzi și o prezentăm. Atât la nivelul staffului tehnic, cât și la nivelul întregii echipe naționale, și aici când mă refer la echipa națională, mă refer la un tot, mă refer la un întreg, inclusiv jucătorii echipei naționale, cu care m-am consultat, insist pe acest lucru, fiindcă au fost la un moment dat critici din partea dumneavoastră, de ce să te consulți cu jucătorii, de ce să discuți. E bine, da, am făcut-o și o voi continua să o fac și de acum înainte, așa cum am făcut-o în primele mele zile de mandat, când am plecat din țară și am încercat să aduc un jucător acasă, bineînțeles nu am reușit, nu întotdeauna reușești în demersurile pe care ți le asumi. Revenind, ceea ce contează foarte mult este că acest staff nou, tehnic, pe care îl avem la prima reprezentativă, se bucură de întreaga susținere a jucătorilor echipei naționale. Ceea ce înseamnă că avem încă o dată ceea ce am pus pe masă, unitatea și acest interes pe care l-am asumat încă de la bun început și să știți că acesta a fost
singurul motiv care m-a determinat în anumite momente să iau unele sau alte dintre decizii, câteodată criticate, altă dată nu, chiar susținută, și vă mulțumesc pe această cale. Iar încrederea pe care jucătorii echipei naționale o acordă în momentul de față staffului tehnic este una foarte importantă, fiindcă ați văzut și dumneavoastră celelalte echipe naționale pe care le avem în această campanie de calificare și ce au suferit în momentul în care unitatea a fost una, să spunem, afectată. Totodată, domnul Anghel Iordănescu cred că îi cunoaște cel mai bine pe toți jucătorii echipei naționale prin poziția pe care a avut-o în cadrul federației de director tehnic. A fost prezent la toate convocările, a fost prezent zi de zi la toate antrenamentele și, bineînțeles, meciurile. Viorel Moldovan a fost coleg chiar cu unii dintre jucători. Aici l-aș putea nominaliza pe Răzvan Raț. L-a avut chiar elev pe Chipciul la Brașov. Iar în plus, din punctul meu de vedere, are acest avantaj considerabil că vine din postura de antrenor al selecționatei de tineret, ceea ce ne dă semne mari de încredere că cunoaște foarte bine profilul jucătorilor de perspectivă cu care putem să atacăm următoarele competiții în care naționala noastră va fi implicată. Daniel Isăilă cu siguranță cunoaște cel mai bine profilul jucătorilor din Liga 1. Mai ales în acest moment, în timp ce Ionuț Vadea a lucrat la Curtea de Argeș cu Pintili sau Chiricheș și a contribuit în mod decisiv la ascensiunea acestora. Acestea doar pentru a da câteva exemple în ceea ce privește pe componenții noului staff tehnic. Anghel Iordănescu este selecționerul cu cele mai mari performanțe, atât pentru echipa națională, cât și dacă ne referim la echipa de club Steaua București, multiplu campion, atât ca jucător, cât și ca antrenor. În mod cert, experiența dumnealui este completată astăzi de performanțele lui Viorel Moldovan, o personalitate dezvoltată în climatul a două campionate foarte puternice, mă refer la Elveția și Franța. Pe plan intern, Viorel Moldovan a reușit chiar o calificare istorică sau eroică, m-aș hazarda să o numesc cea cu Rapid. Ionuț Badea a readus FC Argeș pe prima scenă a fotbalului românesc, iar Daniel Isăilă, în mod cert, este cel mai performant tehnician român, care și-a adjudecat anul acesta două titluri foarte importante, Cupa României și Supercupa României. Am gândit tot acest staff tehnic, în care, pe de o parte, să regăsim experiența și viziunea domnului Iordănescu, la un loc cu spiritul analitic al domnului Ionuț Badea, ascensiunea profesională remarcabilă a domnului Isăilă, reușitele ca practician și spiritul de învingător a domnului Viorel Moldovan, astfel încât le mulțumesc tuturor că au acceptat să facă parte din această nouă echipă cu care continuăm obiectivul deja asumat al Federației Române de Fotbal, calificarea la Euro 2016. În mod cert, avem nevoie de experiență, avem nevoie de clar viziune, iar acestea sunt, cred, elemente de maximă importanță, fundamentale, pentru a urmări, selecta și forma cei mai buni jucători la echipa națională pe care să-i avem de la meci la meci. Mai mult decât atât, nu cred că ar trebui să mergem într-o direcție pe care am simțit-o la un moment dat, pe care aș putea o numi chiar greșită, dacă este să facem o analiză a selecționerilor care au cele mai bune rezultate în momentul de față. Mă refer aici, pe de o parte, la Olsen, Langerbach sau chiar Kozak, cei care sunt performerii momentului, ca să nu mai vorbim de alte exemple, cum ar fi cele de reprezentate de Spania, Rusia, și lista poate să fie una care continuă. În mod cert, aceasta este varianta ideală cu care lucrăm și înainte de a le da, de a-i da cuvântul domnului Anghel Iordănescu, pentru a vă adresa mesajul dumnealui și apoi tuturor componenților staffului tehnic, vă anunț că de-abia vineri vom avea un răspuns în ceea ce privește decizia referitoare la disputarea meciului cu Irlanda de Nord cu tribunele deschise sau închise, dacă nu ați fost deja informați despre acest subiect. Domnul președinte Burleanu a sintetizat exact ceea ce s-a întâmplat. Domnul președinte a sintetizat exact ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă de timp, discuțiile pe care le-am avut atât în ceea ce privește o nouă formulă la echipa națională, consultările care au fost și care au avut loc. Din punctul meu de vedere,
în permanență am spus că este o situație specială și că cred că trebuie să aducem la echipa națională un antrenor cu un anumit profil. V-a spus domnul președinte că, și așa este, între antrenorii pe care eu i-am nominalizat, unul dintre ei a fost Mircea Lucescu. În ceea ce privește poziția mea, revin la echipa națională, am fost 8 ani la cel mai înalt nivel, la nivelul echipei noastre naționale, așa cum îmi plăcea mie să o spun, o icoană sfântă care nu poate fi decât tratată cu cea mai mare atenție. Sincer să fiu cu dumneavoastră, niciun moment n-am avut ca țintă să revin la acest nivel. Am acceptat în urma discuțiilor pe care le-am avut cu domnul președinte Burleanu, pentru că fotbalul românesc e într-o situație specială, pentru că fotbalul românesc are nevoie sau avea nevoie de numirea unui antrenor cu experiență într-un mod extrem de rapid pentru a nu intra în criză. Așa cum știți și dumneavoastră, vine meciul cu Irlanda și consider că va fi un meci capital, de o importanță extraordinară în ceea ce privește calificarea, soartea grupei. De asemenea, aș vrea să fac câteva precizări vis-a-vis de viitorii mei colegi, și aici mă refer și la Viorel, mă refer și la Dani și la Ionuț. Am considerat că sunt antrenori tineri, din noua generație de antrenori, antrenori cu performanțe, caractere puternice, cu personalitate, și sunt convins că împreună cu ei, cu entuziasmul lor și cu experiența mea, putem să ducem la bun sfârșit ceea ce ne propunem. Aș vrea să mai precizez că în momentul de față nu am desemnat încă antrenorul cu portarii, urmează ca în zilele următoare să facem și această nominalizare, precum de asemenea nu am nominalizat încă preparatorul fizic. Din punctul meu de vedere, consider că putem să ducem cei care am fost nominalizați astăzi de Comitetul Executiv la propunerea domnului președinte Burleanu, putem să ducem o campanie la bun sfârșit și să calificăm echipa națională acolo unde ne dorim și noi, și dumneavoastră, și întreaga suflare a fotbalului românesc. Eu în acest moment mă simt împlinit, sunt fericit că mă aflu în această postură, nerăbdător să începem noua muncă. Da, alături de domnul Iordănescu, eu am cunoscut multe satisfacții. La vremea respectivă eu eram jucător, domnul Iordănescu selecționer. Iată că reușesc să lucrez împreună cu dânsul la echipa națională. Pentru mine este un lucru foarte pozitiv. Domnul Iordănescu nu mai are nevoie de prezentări. Sper să facem o treabă bună împreună și să obținem rezultatele pe care toată suflarea fotbalistică din România, toți suporterii le așteaptă din partea echipei naționale. Sper să ajungem la campionatul european și trebuie să ajungem neapărat la acest campionat european din 2016, pentru că ăsta e și obiectivul nostru. Pe de o parte, aș fi vrut, sincer, să fiu, să continui și la echipa de tineret, dar asta însemna un volum foarte mare de muncă. Nu a fost ușor pentru mine să renunț, dar pentru interesele fotbalului românesc și perspectiva vis-a-vis de ceea ce înseamnă echipa națională, nu au mai fost alte discuții. Deci sunt convins că vom face o echipă frumoasă și vom reuși să facem performanță cu echipa națională. Personal mă simt onorat pentru poziția și pentru încrederea care mi s-a acordat. Mulțumesc domnului Iordănescu și domnului președinte Burleanu pentru acest lucru. Sunt convins că o să facem o treabă foarte bună împreună. Apropo de entuziasmul de care vom da dovadă și de priceperea, de ce nu modernistă, de care ne bucurăm antrenorii din noua generație.
împreună cu experiența domnului Iordănescu. Este o oarecare diferență între ceea ce făceam până acum, cel puțin la dimensiunea temporală, pentru că în momentul de față trebuie să lucrăm foarte mult ca și muncă de birou, astfel încât crema, ceea ce vom gândi, să fie transpusă de către jucători în teren și să ne bucurăm cu toții după fiecare victorie împreună cu suporterii echipei naționale. Mulțumesc! Înainte de a răspunde întrebărilor dumneavoastră, vreau să-i felicit încă o dată pe componenții noului staff tehnic al primei reprezentative, să le doresc multă, multă baftă și un parcurs cât mai lung în Franța 2016. Deci au contract și pentru Franța 2016, apropo. Ok, a început seria întrebărilor. Să reformulez întrebarea dumneavoastră. E contract pe perioadă nedeterminată sau pe perioadă determinată? Răspunsul este contractul staffului tehnic este pe un an de zile. Obiectivul este calificarea. În cazul în care ne-am calificat, așa cum practic lucrăm intens cu toții, inclusiv din punct de vedere administrativ, dar și din punct de vedere tehnic, și aici este sarcina dumnealor, a colegilor mei, contractul se va prelungi și pentru campania din Franța din 2016. Cât mai foarte sus. Să înțelegem că urmează și un european la fel de... Să înțelegem că și eu și colegii mei ne dorim să fim prezenți în Franța. Iar atunci, prin calificarea, suntem siguri de ea, putem discuta și performanța pe care ne-o dorim la campionatul european din Franța. Ce va determina să luați titlul național, cum se spune așa, din drum? Pentru că sunt alți antrenori care nu acceptă. Ați precizat mai devreme că am mai preluat odată naționala 93, tot din drum, într-un moment delicat, într-un moment deosebit de greu. Am reușit atunci, eu am încredere că vom reuși împreună și acum și mă profit de ocazie să îi mulțumesc lui Victor Pițurcă pentru ceea ce a făcut la echipa națională în toată perioada în care el a condus echipa națională. Dar vă gândeați, domnule Iordănescu, că veți reveni la echipa națională a României? Era v-am spus că nu aveam o asemenea preocupare, nu aveam o asemenea țintă. În niciun moment, și domnul președinte v-a și confirmat, au fost discuții mai multe, în niciun moment și chiar vă pot face această destăinuire. La primul apel pe care domnul președinte l-a făcut la adresa mea, am refuzat, neavând, să zic așa, suportul celor de acasă. Înțelegând situația specială, după aceea, la cel de-al doilea apel pe care domnul președinte l-a făcut la mine, mi-am dat acord. Deci doar două apeluri. Legat de această problemă. E adevărat că ați încercat aflații și pe voi în Munteanu și la a fost o propunere din partea ta? Ceea ce vă pot spune și domnul președinte v-a confirmat, nu are rost să mai dăm nume, este adevărat că în toată această perioadă, în analiza pe care am avut-o, la momentul în care domnul președinte m-a consultat, eu am propus mai multe nume. Domnul Iordănescu sau veți fi doar așa? Voi sta pe bancă. Domnul Iordănescu, Mircea Lucescu a refuzat, a spus și domnul președinte mai devreme. Sunt de notorietate refuzurile pe care le-au exprimat în ultimele zile și Dorinel Munteanu. De asemenea știm, în ciuda faptului că domnul președinte nu ne-a dezvăluit, că au fost contacte și cu Olăroiu și cu Contra, întrebarea către noastră ar fi următoarea. Din acest punct de vedere, vă simțiți în vreun fel inconfortabil că la dumneavoastră s-a ajuns numai ca soluție de criză, fiindcă aceasta este percepția publică? Bun, o să intervin eu, domnule. În regulă. Nu mă deranjează sensul care l-ați dat dumneavoastră și am să vă răspund altfel. Am învățat de-a lungul timpului să cunosc lecția umilinței.
n-a fost o umilință pentru mine, în condițiile în care v-am spus că noi aveam un obiectiv, o țintă de a ajunge antrenorul echipei naționale. Dar am înțeles și înțeleg că fotbalul mi-a dat cam tot ce am avut mai bun. Fotbalul mi-a dat totul și cred eu, așa cum am spus-o în multe rânduri, cred eu, era o șansă să dau și eu înapoi ceva fotbalului. V-am spus-o și atunci când am acceptat poziția de director tehnic, că am considerat, am revenit și am considerat că pot ajuta fotbalul. Din acest punct de vedere, mi-am dorit să ajut fotbalul și consider și acum că dacă am acceptat acest lucru, pot ajuta în momentul de față echipa națională împreună cu toți cei pe care ne vedeți aici. În regulă, fiindcă răspunsul meu o să fie puțin mai dur, să nu amestecăm varianta Lucescu, varianta Iordănescu cu celelalte, cu celelalte variante pe care le-a spus. În ceea ce privește pe Dorinel Munteanu, domnul Iordănescu i-a avansat propunerea pe care a avansat-o și colegilor mei din momentul de față de a se alătura staffului, deci practic în niciun moment Dorinel Munteanu nu a reprezentat varianta de selecționer al primei reprezentative. Și ca să mai clarificăm încă un subiect în ceea ce înseamnă discuțiile care au avut loc cu domnul Mircea Lucescu, să știți că în niciun moment în discuțiile cu domnul Lucescu nu s-a pus în discuție criteriile financiare, banii pe care ar trebui să vină. Să știți că punctul domniei sale a fost că vine gratis la echipa națională și că vine din interes național și vine că este animat de ceea ce înseamnă echipa națională și proiectul în fața căruia ne aflăm în momentul de față, astfel încât să, că am văzut la un moment dat inclusiv discuții despre acest subiect și ar fi bine să fie tranșate. Dumnealui și-a dorit foarte mult să vină la prima reprezentativă. Conducerea clubului, în schimb, nu a agreat acest lucru și știți foarte bine episodul, cred, dacă mi-amintesc bine, 2010, în care ei s-a lansat invitația de a prelua echipa națională a Ucrainei și pe bună dreptate, președintele clubului nu a dorit să fie într-o situație a refuzului din 2010, în momentul de față cu echipa națională. Domnul președinte, am spus că să nu punem pe același plan ofertele, mă rog, sau făcute domnului Lucescu și eu gândesc cu celelalte. Au existat și celelalte sau nu au existat? Adică i-ați sunat un moment și pe ceilalți? Sau nu? Cu Dorinel Munteanu nu am vorbit ca să fie selecționer al primei reprezentative. A existat o discuție a domnului Iordănescu. Da? În ceea ce privește pe Cosmin Olăroiu, cu Cosmin Contra sau Cosmin Olăroiu? Așa, cu Cosmin Contra, nu am vorbit niciodată în această perioadă de timp. În ceea ce privește pe Cosmin Olăroiu, colegii mei, Andrei Vochin și încă un coleg de-ai mei, au vorbit cu el în această perioadă de timp. Ca domnul Contanu, salariul domnului Iordănescu rămâne același? Sau e funcție de obiective? Nu aș dori și vă asigur că de data aceasta contractul atât al selecționerului cât și al tuturor componenței staffului tehnic nu va mai ajunge în mâinile dumneavoastră. Asta sub ton de glumă, dar ceea ce pot și foarte serios să spun este că cheltuielile sunt considerabile, mult mai mici în momentul de față. O mână mare de ajutor va da domnul. În mod cert și i-am apreciat încă din primul moment, fiindcă acesta a fost și gândul dumnealui care a spus că nu-l interesează. Domnul Anghel Iordănescu rămâne cu atribuții inclusiv în zona aceasta de director tehnic, fiindcă știți foarte bine că atribuțiile în ceea ce privește această zonă au fost repartizate între domnul Iordănescu și între domnul Zolicovaci. În momentul de față nu am luat încă o decizie, am considerat că trebuie să terminăm acest capitol în ceea ce privește echipa națională. Nu suntem presați de timp, avem un meci amical pe 13 noiembrie, lucrăm cu două variante, fie ca Sandu Tăbârcă împreună cu Constantinovici să-și asume acest meci, fie să nominalizăm un antrenor plin, inclusiv pentru acest meci amical. Știți foarte bine că următorul meci oficial al echipei naționale de tineret va fi de-abia în luna septembrie anului viitor. Ce sentiment vă încearcă? Și chiar dacă ați fost transferat național, cum găsiți naționala de acum față de cea pe care ați lăsat-o? În primul rând aș vrea să fac o precizare, sau mai bine zis să întăresc cuvântul domnului președinte vis-a-vis de actualul lot.
Am fost prezent timp de aproape un an de zile la toate antrenamentele echipei naționale care s-au desfășurat în țară sau în străinătate cu domnul Victor Pițurcă. Am fost prezent la Mogoșoaia, am fost prezent la meciurile oficiale, la meciurile amicale desfășurate în Elveția sau unde au avut. Cunosc și ceea ce s-a lucrat din punct de vedere tehnic, tactic, în ceea ce privește aspectul fizic, mai puțin în sensul că nu s-a putut, știți foarte bine, la convocările echipei naționale cu 4 zile maxim sau 3 zile la meciurile oficiale, nu se poate lucra fizic. Din acest punct de vedere, lucrurile sunt foarte clare. Legate de întrebarea dumneavoastră, sunt legat de echipa națională prin prisma faptului că echipa națională reprezintă echipa națională. Este clar că e o diferență între performanțele care s-au obținut în trecut și ceea ce am obținut în fotbal cu echipa națională în ultimii ani. Evident că sperăm cu toții, evident că suntem încrezători și sunt convins că o calificare al echipei naționale în Franța ar însemna crearea unei noi generații pe care să o apreciem și să o iubim cu toți. Domnule Iordănescu, Victor Pițurcă a lucrat în special pe sistemul 4-2-3-1 și de-a lungul anilor i s-au lansat o serie întreagă de critici vis-a-vis de spiritul lui defensiv, chiar fricos, al echipei naționale în diferite momente. Din acest punct de vedere, aveți în intenție să schimbați ceva în profilul echipei? Aș vrea să vă mai completez ca să înțelegeți mai bine. Ieri am trimis telegramele de invitații pentru jucătorii din străinătate. Probabil că dacă analizați structura lotului o să vă dați seama că am încercat să mențin unitatea și continuitatea grupului cu care Victor Pițurcă a lucrat cel puțin de la startul acestei campanii. În ceea ce privește sistemul de joc, în momentul de față, tendința în fotbal, în fotbalul mondial, european, tendințe date de campionatul mondial din Brazilia, arată că echipele se pregătesc să joace mult mai ofensiv. Echipele își doresc mai mult victoria și sunt dispuse să riște. Profilul pe care vom alege, profilul tactic pe care îl vom alege, cel puțin la meciul cu Irlanda, va fi sistemul tactic va fi 4-2-3-1, pentru că sub nicio formă nu cred că ar fi bine ca în decurs de 4 zile sau 3 zile câte am la dispoziție să schimb acest sistem cu care echipa noastră națională a început această campanie. Apropos de lot, au apărut și două noutăți, să zic, din Falbi și numărul acela de la Inter și Oștaș. Primul pe care l-ați nominalizat, vă spun sincer, l-am urmărit și urmăresc evoluția, dar cel puțin din datele pe care le avem. Dar l-am nominalizat în mod special la recomandarea expresă a domnului Lucescu, cu care am vorbit la telefon și care mi-a spus că în acest campionat el are o prestație extrem de apreciată. Dacă nu mă înșel, a marcat și 6 goluri, deși dumneavoastră îl cunoașteți și cunoașteți stilul de joc, lucru care m-a bucurat. Este totuși un jucător de 26 de ani care încă mai poate da mult fotbalul și l-am adus și în condițiile în care în zona centrală acolo avem ceva de suferit și am considerat că e bine să-l aduc să fie văzut. Celălalt jucător despre care pomeneați este vorba de un jucător tânăr, de perspectivă, Puștaș, care joacă în campionatul italian, mă rog, la echipa Primavera, dar el s-a remarcat atât în Italia, cât și la echipa națională de tineret condusă de Viorel Moldovan și cu care am avut o discuție vis-a-vis de acest copil. Eu sper ca el să vină, să vadă ceea ce înseamnă marea performanță, să trăiască puțin câteva zile în anturajul echipei naționale și cred că îi va folosi sau probabil va crea o anumită stare și în conducerea celor de la Inter, care văzându-l adus la echipa națională, probabil că îi va da o șansă. Da, mergem în prima. Ne luăm revanșa cu Danemarca? Mi-aduceți aminte de... A fost un meci special.
un meci delicat prin prisma faptului că am fost egalați, așa cum știți, în ultimele secunde. Probabil că o victorie acolo ne dădea o șansă să mergem mai departe. Din păcate așa este în fotbal. Sper ca până la meci cu Danemarca să pregătim bine jocul cu Irlanda, pentru că v-am spus, este un joc extrem de important pentru viața echipei noastre naționale. Ce le răspundeți oamenilor care spun că naționala e calificată deja, că ne facem prea multe griji? V-aș ruga să nu cădeți în această capcană. Gândiți-vă că încă mai sunt meciuri de jucat, mai sunt multe puncte de puse în joc și sunt convins că și Grecia și Finlanda, Grecia va putea reveni, Finlanda au o echipă bună, au o echipă bună și nu în ultimul rând trebuie să luăm în calcul din nou chiar Ungaria. Domnule Rudonscu, cum aveți de gând să gestionați situația fotbaliștilor care în timpul mandatului noi fiu care nu da să prezintă la echipa națională? Vă mai interesează? Aș vrea să mă înțelegeți foarte bine. Este vorba de două categorii de jucători. Sunt convins că o să-mi puneți întrebări despre anumiti jucători care n-au mai fost convocați. Convingerea mea este că întrebarea mea se referă la Săpunaru și la Radu. Nu i-am nominalizat pentru că aș vrea totuși să mai am o discuție cu ei. Ceea ce privește pe Săpunaru, îl aștept în primul rând să-și găsească echipă și să poată intra în circuit. Ceea ce îl privește pe celălalt jucător de care faceți referire, Radu Ștefan, eu sper ca el să schimbe puțin gândurile, atitudinea față de echipa națională, pentru că un jucător de valoare trebuie să joace și la echipa lui de club, dar să nu refuze niciodată echipa națională. Domnul președinte, puteți să lămuriți puțin și problema aceasta a rezilierii contractului cu domnul Victor, dacă s-a votat, Vă asigur că toate procedurile în ceea ce privește rezilierea contractului s-au făcut. Deci s-au respectat toate procedurile. Mai mult decât atât, această reziliere este pe de o parte în interesul domnului Victor Pițurcă, dar și în interesul, pe de altă parte, al fotbalului românesc. Dar n-au făcut cei din Comitetul Executiv să voteze și a trebuit să vă asumați dumneavoastră? Nu, Comitetul Executiv întrunit astăzi la ora 10 a votat dimineață decizia Comitetului de Urgență care mă mandata la vremea respectivă să negociez rezilierea, încetarea contractului cu domnul Victor Pițurcă pe calea amiabilă. Deci s-a votat acest lucru dimineața. Deci dacă ați avea cunoștințe juridice, prejudiciul nu poate să fie decât estimat și nu poate să fie stabilit decât de către o instanță. În niciun caz Federația Română de Fotbal nu a fost prejudiciată în nuanța pe care dumneavoastră ați dori să o introduceți prin întrebarea adresată. Federația trebuia să primească niște bani conform contractului și nu i-a mai primit. Lăsăm la o parte termenii pe care îi stăpânim noi sau nu îi stăpânim. Considerați că s-a întâmplat lucrul ăsta, că Federația a fost lipsită de niște bani pe care trebuia să-i primească conform contractului despre care știm. Bun, haideți să vă spun atunci, și să reiau încă o dată acest subiect. Înaintea meciului cu Ungaria s-a semnat un act adițional la acest contract. În același timp văd că am intrat în altă zonă a întrebărilor, cred că nu mai aveți întrebări. Mai aveți întrebări serioase? Ok, haideți atunci să le... Și asta e foarte serioasă, da? Ok, haideți să răspund și la asta, fiindcă am mai răspuns și data trecută în conferința de presă cu domnul Pițurcă. Da? Înaintea meciului cu Ungaria, un meci de maximă importanță, în care aveai posibilitatea și să câștigi și să și pierzi, urmat după aceea de meciul cu Finlanda, am luat decizia de a semna un act adițional cu domnul Victor Pițurcă, astfel încât fiecare dintre părți putea să denunțe unilateral contractul, fără plata niciunei clauze. Și de ce acest lucru? Fiindcă m-am gândit, în contextul în care am fi suferit ca echipă națională, un eșec în cazul meciului cu Ungaria, urmat apoi de un eșec sau de un rezultat nu pozitiv, în meciul cu Finlanda, să am această posibilitate de a nu trebui să plătesc, nu eu personal, ci Federația Română de Fotbal, încetarea contractului cu selecționerul de la acea vreme. Mai mult decât atât, echipa națională nu este un loc în care să ții pe cineva cu forța.
La fel gândiți-vă și la dumneavoastră. Dacă angajatorul dumneavoastră dorește să vă țină cu forța, ce performanță mai dați la locul de muncă? Acesta a fost gândul pe care l-am avut și cu Victor Pițurcă, astfel încât să nu țin cu sila pe cineva la echipa națională care nu-și mai dorește acest lucru. Da, dar federația nu avea nevoie de acei bani și din contactul de lucrurile. Știați de ofertă, asta e interesant. Victor Pițurcă nu avea, adică nu vroia să plătească absolut niciun ban. A, deci ar fi rămas. Dacă nu exact. Există această... Deci astea sunt perspectivele cu care lucrăm. A, și am optat să urmărim, să mergem pe această perspectivă. În contract să plătească, chiar dacă nu vroia, nu? Dacă doriți, putem să deschidem și să putem să deschidem un subiect mult mai larg în ceea ce privește drepturile pe care le are un angajator versus drepturile angajatorului. Și inclusiv Comitetul Executiv de astăzi a primit două puncte de vedere din această perspectivă, care spune foarte clar acest lucru, fiindcă domnul Victor Pițurcă putea să plece fără să plătească nici măcar acea clauză de 500.000 de euro și nici de cum o clauză care s-a vehiculat de peste un milion. Dar dumneavoastră, înaintea meciului cu Ungaria, ați semnat această înțelegere cu domnul Pițurcă să nu dea niciun ban sau exact. S-a micșorat clauza? Pentru că atunci a apărut că s-a micșorat clauza sau chiar dumneavoastră poate ați spus. Nu, n-am vorbit niciodată. Dumneavoastră, ca de foarte multe ori, pe surse federale sau nefederale ajung astfel de informații. Actul acela adițional, pe care la un moment dat membrii Comitetului Executiv îl au, deci prin urmare vi-l pot pune la dispoziție, prevedea următoarele lucruri. Pe de o parte, reducerea termenului contractual și nu termenului contractual, fiindcă vorbim de un contract pe perioadă nedeterminată. Altfel spus, puteam să asistăm că nici nu ne calificam la Euro 2016 și tot cu Victor Pițurcă stăteam pe bancă. Da? Deci ca să fie clar că nu vorbim de un termen contractual de 2016. 2016 erau doar banii care trebuiau dați în cazul unei plecări. Da? Se făcea calculul până noiembrie 2016. Ei bine, acel termen s-a redus până noiembrie 2015. Acesta a fost primul punct în ceea ce privește acel act adițional. Al doilea punct a fost cel legat de neplata niciunei clauze de niciuna dintre părți, iar al treilea punct a fost ca Victor Pițurcă să renunțe la orice sumă de bani pe care ar putea să o ceară în viitor. Și aici gândiți-vă că un angajat ar putea să vină, cum a fost dumnealui și întreg stafful tehnic, să vină și să clameze procentual din, și mă refer la cele 7 puncte câștigate dintr-un total de cât o să, maxim pe care ne-l dorim, o anumită sumă de bani. Deci, practic, a fost un calcul inclusiv financiar și inclusiv am urmărit, să spunem, interesul financiar al Federației. Să elimină speculațiile. Care e situația în acest moment financiară a Federației Române de Fotbal, mai ales că au apărut și acele discuții cu programul Performance, în care se primesc, am înțeles, explicați-ne. Da, mergeți mai departe cu întrebarea. Se primesc 100.000 de dolari și, practic, bine, și dumneavoastră vorbeți... Ce știți dumneavoastră de programul Performance? Nu, un moment, că i-am adresat și eu o întrebare colegului dumneavoastră. Ce știți dumneavoastră de programul Performance? Deocamdată știu că de învață, mai pe scurt, așa, mai pe înțelesul tuturor. Învață cum să administrezi și să gestionezi lucrurile pentru ele să meargă bine. Conduci federația într-un mod... Hai să începem un răspuns mai amplu. Da? Pe de o parte, vreau să înlătur această utopie în ceea ce privește fondurile europene. Federația Română de Fotbal, în această perioadă relativ scurtă de timp, a reușit deja să câștige proiecte de peste 500.000 de euro. Am demonstrat că avem capacitatea și vă aduceți aminte că e o utopie cu fondurile europene în organizațiile sportive. Ei bine, da, Federația Română de Fotbal este prima federație sportivă din Europa care reușește să aplice și să absorbă peste 500.000 de euro. În primăvara anului viitor o să vedeți proiecte mult mai mari. Și acum, în ceea ce privește proiectul Performance, trebuie să plecăm inclusiv de la numele său. Numele său ce presupune? Presupune performanță instituțională. Dacă dumneavoastră considerați că Federația Română de Fotbal avea un nivel de performanță instituțională, astfel încât să nu te duci să bați la ușă la FIFA și să spui și să recunoști că nu ai capacitatea și să-ți dorești să te pregătești, iar acest lucru eu cred că inclusiv dumneavoastră îl face zi de zi, orice organizație modernă îl face și pregătește personalul, ca să nu vă mai spun, suma este de 250.000 de dolari, nu de 100.000 de dolari. Prin urmare, sursele la care faceți referire și care au adus acest subiect în atenție, nici măcar
nu aveau habar de existența unui acest program, ca să nu vă mai spun că o altă persoană dintre sursele dumneavoastră a dat cu piciorul la 25.000 de dolari care se cuveneau fotbalului feminin. Ce facem acum cu acești 250.000 de dolari care vor fi cheltuiți în 2015? Se duc în următoarele direcții care, iarăși, pe bună dreptate, nu v-a fost cunoscută, așa cum de foarte multe ori nu v-a fost cunoscută nici procedura de lucru la UEFA și nici cea de la FIFA. De aceea, de fiecare dată în conferințele de presă pe care le voi avea și când mi se vor adresa întrebări, o să încerc să clarific inclusiv modul de lucru. De ce? Fiindcă sunt niște elemente ca să începeți să înțelegeți cum funcționează niște instituții cu adevărat performante. Da? Și fac și insist pe acest cuvânt ca să înțelegeți importanța acestui program. Nu, și să nu uităm că 25.000 de dolari s-au pierdut prin faptul că o persoană pur și simplu nu a vrut să semneze un act pentru fotbalul feminin. Unde se duc acești 250.000 de dolari? Se duc în medicină sportivă. Știți foarte bine că la nivelul federației ne-am asumat tot ceea ce înseamnă această perspectivă de medicină sportivă. Din primăvara anului veți vedea nu numai o Academie Națională de Dezvoltare Fotbalistică care vor pregăti pe oamenii de marketing, de comunicare, dar și inclusiv preparatorii fizici, fiindcă chiar astăzi am avut o discuție cu domnul Iordănescu, astfel încât la nivelul Federației Române de Fotbal pentru anul 2015 și pentru viitor să ne putem asuma inclusiv o perspectivă din acest punct de vedere. Se duce o altă sumă din acești 250.000 de dolari, se duce în formarea antrenorilor zonali, o altă sumă se duce în pregătirea personalului din interiorul Federației Române de Fotbal și o altă cotă parte se duce în investiții în fotbalul feminin. Deci ăsta este programul performance. Dacă dumneavoastră considerați că poți să dai cu piciorul la 250.000 de dolari, fiindcă, nu știu, avem și capacitate și avem și bani, eu cred că ne înșelăm. Noi nu vrem să ne înșelăm și de aceea vă asigur că vom absorbi toți banii care sunt posibili, fie fonduri europene, fonduri guvernamentale, fonduri UEFA, fonduri FIFA și oricare alte fonduri vor mai fi, inclusiv mediul privat. Situația financiară a federației este stabilă în momentul de față. Nu pentru că am surse sau cum încercați dumneavoastră să-mi spuneți. Ideea e în felul următor, apar tot felul de speculații. Important e ca dumneavoastră să răspundeți pentru că lumea poate și face griji. Nu, și mă bucur că mi-a adresat aceste întrebări înainte, practic, de a le, să spunem, de a le promova, că Federația e în faliment sau așa mai departe. Nu. Federația Română de Fotbal este stabilă financiar, iar Federația Română de Fotbal, începând cu ianuarie 2015, va intra într-o zonă de maximă performanță în ceea ce privește atragerea de fonduri substanțiale dinspre mediul privat, așa cum nu a făcut-o niciodată în istorie până acum. Cu primele de calificare... Totul e clarificat. Câți bani ajung către jucători? Totul e clarificat. S-a clarificat în ședința de astăzi de Comitet Executiv. Jucătorii au de ce să stea liniștiți. Și le puteți spune și nouă? Dar nu mai le aflați oricum, dar nu vreau să le aflați de la mine. Din surse medale, spuneți-ne și de arbitraj, pentru că este tot de acest scandal și ce s-a întâmplat cu domnul Basar, dacă i s-a cerut demisia. Am înțeles că se va discuta în următorul Comitet Executiv. Lucrurile sunt două. Pe de o parte de discutat, dacă doriți, cazul Ișvan Kovac, meciul de aseară Târgu Mureș-Steaua și pe de altă parte discuția care a fost astăzi în cadrul Comitetului Executiv. Domnul Largăseal a propus ca la următoarea ședință de Comitet Executiv toți membrii CCA să fie prezenți și să prezinte un raport în ceea ce privește nu numai activitatea curentă a CCA-ului, dar în același timp și proiectul pe termen mediu și lung în ceea ce înseamnă arbitrajul românesc în România. Pe de altă parte, discuția probabil un răspuns la care s-o iau înaintea dumneavoastră, în ceea ce privește prestația domnului Ișvan Kovac, ceea ce pot să vă spun este că sunt foarte dezamăgit, am urmărit, nu vreau să intru într-o zonă în care să spun și să emit, să spunem, judecăți de valoare în ceea ce privește arbitrajul, dar cred că pot să mă plasez într-o zonă de suporter și să vă spun că a fost și penalti și a fost și cartonaș roșu, lucruri confirmate inclusiv de domnul Ișvan Kovac într-o discuție telefonică pe care am avut-o astăzi, dar ceea ce contează cel mai mult este că sunt extrem de dezamăgit de prestația sa, mai ales că așteptările și ale mele și ale domnului Chiros Vasaras, cu care am avut o discuție îndelungată telefonică aseară după terminarea partidei, era că Ișvan Kovac era un arbitru de maximă de performanță și în care puteai să-ți pui încrederea. Chiar astăzi am și semnat că nu sunt de acord să meargă la invitația Federației din Anglia în ceea ce privește un meci amical al selecționatei de tineret a Angliei.
Mă întreb foarte serios, mi se pare normal că avem învățarea să stea undeva și să vă luați la telefon cu dumneavoastră în timp ce aici se întâmplă tot felul de lucruri, la tot felul de mediu. Nu cred că trebuie să fim într-o zonă, nu cred că trebuie să intrăm într-o zonă din aceasta în care pur și simplu să fie, personalul Federației Române de Fotbal să fie controlat la ce oră intră și pontează în federație și la ce oră pleacă. Dumneavoastră, de exemplu, cred că sunteți în afara programului acum, nu? Sau nu aveți un program fix. La fel cum probabil nici ceilalți. Sunt adeptul unui mod modern de a implementa și de a conduce lucrurile. Bineînțeles, eu sunt o persoană care vin la prima oră și plec ultimul, iar colegii mei vă pot spune acest lucru. În schimb, în ceea ce privește pe toți ceilalți colegi de-ai mei, mă interesează nivelul la care performează, da? Și mai puțin dacă sunt în București sau sunt în țară sau nu sunt în țară. Da, știu, fericitul, până la urmă, n-ar fi fost mai bună o discuție în vechile voastre din Vancouver, de exemplu, față în față după un astfel de meci. De un exemplu, da? Așa s-ar fi făcut, de fapt, nu știu. Dumneavoastră vorbiți de președintele CCA. E treaba lui să vă răspundă undeva înaintea meciului cu Irlanda de Nord, când o să avem o ședință de comitet executiv, va veni, va avea și probabil o conferință de presă, va da toate detaliile, fiindcă nu vreau eu să răspund acum pentru treaba pe care o are de făcut Chiros Vasaras în ceea ce privește arbitrajul românesc. Dar în același timp, nu poți să-i soliciți unui președinte de CCA să fie prezent la toate partidele, fiindcă ceea ce spuneți dumneavoastră era să aibă o discuție față în față cu Ișvan Kovács. O discuție... Dumneavoastră aveți nevoie ca în momentul în care nu aveți o întrebare pe care mi-o adresați, să nu răspundeți la un telefon al unui coleg ca să preluați acea întrebare. Eu cred că lucrurile în momentul de față sunt într-o zonă în care, și mă refer că avem tehnologie modernă la dispoziție, încă trebuie doar să o folosim. Și eu cred că e mult mai important decât o discuție față în față sau telefonică între președintele CCA și un arbitru sau altul, e să aibă loc. Și ce feedback-ul pe care îl oferă să fie un feedback relevant. Fiindcă degeaba îl chem și spui, ok, mie mi s-a părut că ai arbitrat bine și așa mai departe. Da? Cu tot felul de păreri de bine sau de rău. Păi asta contează, da? Și să urmărească meciurile, să avem imediat sancțiuni atunci când au greșit, să ai arbitri tineri care pot fi promovați, cei care nu și-au făcut treaba să fie retrogradați și așa mai departe. Eu cred că în zona aceasta, adică altfel, ne situăm într-o zonă o zonă care pur și simplu ar da timpul înapoi, în care am fi extrem de limitați. Cel puțin acesta este gândul meu. Bănuiesc că dumneavoastră va fi oprit de la delegări. Bineînțeles. Adică imaginați-vă că după ce am blocat astăzi ca să nu plece să arbitreze un meci la invitația Federației din Anglia, vă asigur că va sta etape bune pe bancă. Dar e normal să faceți dumneavoastră? Nu, asta vă spun în urma unei discuții cu Chiros Vasaras și în același timp ca președinte al Federației Române de Fotbal, fiindcă CCA-ul totuși nu este o instituție așa autonomă de capul ei care face ce vrea. Da? Este în subordinea Federației Române de Fotbal și Federația Română de Fotbal își asumă, da? Fie că nu face delegări, fie că nu face, să spunem, suspendările arbitrilor, își asumă această responsabilitate. Dar dumneavoastră a văzut meciul, domnul Chiros Vasaras, sau a văzut meciul, fiindcă imediat după partidă, iar chiar el a fost cel care m-a sunat. Sunt din ce în ce mai multe meciuri cu probleme foarte grave. Dacă Chiros Vasaras ar fi fost arbitrul meciului Târgu Mureș-Steaua, în mod cert, responsabilitatea sa era una deplină. A vorbim de Ișvan Kovács, un arbitru pe care îl avem în momentul de față, responsabilitatea îi aparține. Nu poți să vii și să spui că eu, ca președinte al Federației Române de Fotbal, aș fi vinovat de prestația unui jucător al echipei naționale. Fie că vorbim de prima reprezentativă, fie că vorbim de cea de tinere. V-a lăsat că este așa pe aia de statul. Da. Revenind puțin în zona echipei naționale, domnul Iorgănescu, vor mai apărea și alte surprize după Big Fabi și Pușcaș, apropo de jucătorii români, mă refer. Mi-ar fi greu să vă precizez în acest moment exact dacă vom avea sau nu surprize. Mi-aș dori să nu fiu pus în situația să caut jucători pe care nu pot să-i înlocuiesc. Așa cum știți, iau cazul recent de la Târgu Mureș. Se pare că Rusescu are o problemă extrem de gravă și
Nu știu dacă va putea fi refăcut până la meciul cu Irlanda. Înțeleg de asemenea că vârful de atac, Cheșerul, a suferit și el locomoție și nu în ultimul rând la Tolevici, care are și el o accidentare. Mi-a fi greu, e prea devreme, trebuie să mai așteptăm, nu uitați că mai vine și meciul derby Steaua Dinamo. Ferească Dumnezeu să mai avem și acolo ceva probleme de sănătate. În general mă bazam, scuzați-mă, în general mă bazam pe nucleul jucătorilor de la Steaua, care au și o formă bună, lăsând la o parte jocul de aseară, și care au fost și ei în ultima perioadă număr mare prezenți la echipa națională. În aceeași idee, scuză-mă că începusem să pun întrebare, în aceeași idee a colegului de mai devreme, în afara lui George Pușcaș, ne mai puteți nominaliza 2 sau 3 oameni de la echipa națională de tineret care vă plac și care considerați că ar putea să facă pasul în perioada mea următoare către prima reprezentativă? Aș fi nedrept dacă aș da 2-3 nume. Dar vă rog să considerați că, în general, mă uit foarte mult după jucătorii tineri și am urmărit meciurile echipei naționale de tineret de când a venit Viorel Moldova. Domnule președinte, se pot înțelege 4 oameni, 4 opinii, 4 păreri? Eu cred că ei au înțeles că eu sunt șeful. Lăsând gluma la o parte, cu siguranță. Vă spun sincer, cu Viorel Moldovan am stat în cantonament ani și pe Dani Sărilă îl cunosc de când mi-a fost jucător, iar pe Ionuț Badea îl știu de asemenea foarte bine. Vă spun, din punctul meu de vedere, consider că sunt niște oameni deosebiți, caractere deosebite, și sunt convins că ne vom înțelege. Domnule, putem spune, apropo de staff, fiul dumneavoastră de Iordanez, am adresat faptul că au fost discuții privirea posibilă venirea dumneavoastră ca secundă la echipa națională. Urma să fie al patrulea secund sau urma să înlocuiască în momentul și domnului de Vreți să vă dau un răspuns diplomatic sau să vă spun realitatea? Nu, fără diplomație. M-am gândit. A fost un moment în care m-am gândit la el. Chiar am avut o discuție cu el și am ajuns la concluzia amândoi că e mai bine ca el să nu facă parte din staful echipei naționale. Mi-a și spus că nu ar dori să creeze o atmosferă delicată, că a plecat pe un drum și vrea să și-l curească singur. Dar aș vrea să întreb și eu pe Viu și pe dacă ei până acum au fost în general rolul principal în portare. Le va fi greu acum să se subordoneze, să aibă un șef? Credeți că o să fim copetari? Copetari au fost pe vremuri alții. Deci noi o să fim mai mult decât atât. Sunt convins că vom colabora foarte bine. De fapt, cu Dani am lucrat la Brașov, a fost colaboratorul meu și un an de zile am trecut prin multe și el știe foarte bine la vremea respectivă multe aspecte care s-au întâmplat acolo la Brașov, dar au fost lucruri pozitive, ne-am călit. Pe Ionuț o să-l descoper și chiar îl apreciez, i-am și spus că îmi plăcea ceea ce transmitea echipei și filozofia lui vis-a-vis de fotbal. Suntem acolo și sunt convins că vom avea o colaborare foarte bună. O să vedem, o să întâmpinăm poate dificultăți vis-a-vis de sistemul de joc. Eu poate trebuie să joc 3-4-3, domnul Iordănescu a spus 4-2-3-1. Da, suntem persoane suportive toți, în primul rând, de echilibru și într-adevăr să știți că avem caracteristici pentru 4-2-3-1 și principii ofensive cu siguranță o să vedeți. Din punctul meu de vedere, e clar că diferență mare între a antrena o echipă de club și echipa națională. Când vorbești de echipa națională, vorbești de cei mai buni de top. Așa că eu consider că este un pas uriaș pe plan profesional, din punct de vedere personal. Domnul Iordănescu, în mandatul nostru anterior au fost faimoase câteva episoade cu jucători care aveau anumite pasiuni nocturne, să le spun așa, inclusiv pe perioada convocărilor. Paza la capetele culoarelor era deja o legendă pe timpul mandatelor noastre. Vă așteptați să mai aveți
parte de scenarii nocturne similare și cu noul grup pe care îl veți reîntâlni acum la echipa națională? Nu, cu siguranță nu. Sunt convins că lucrurile... Și sunt băieți deosebiți. I-am văzut în cantonamente, i-am văzut în deplasările cu echipa națională. Eu sunt convins că își doresc și ei, cum ne dorim cu toții, să obținem performanță. Dacă vrei să faci performanță, trebuie să știi să te abții, trebuie să știi să te controlezi. Cum le-ați răspunde celor care, după confirmarea numirii dumneavoastră, au lansat următoarea teorie și am încredere în sinceritatea noastră, așa cum ați exprimat și mai devreme? Sunt mulți care spun în felul următor, domnule, Iordănescu nu a mai antrenat nicăieri în ultimii 8 ani. A fost cumva detașat de ceea ce însemna realitatea fotbalului românesc de atâția ani. Cum va reuși Iordănescu să pună pe picioare și să ducă mai departe echipa națională în acest context? E un răspuns foarte sincer și direct. Într-adevăr, fotbalul se schimbă de la o zi la alta. În general, schimbările apar în plan tactic și fizic. În ceea ce privește fizic, la echipa națională ne bazăm, nu avem ce să facem în 4 zile, ne bazăm cu ceea ce vor veni jucătorii. În ceea ce privește tactic, să nu uitați un lucru. Mă bazez mult pe experiența mea, mă bazez că în toată această perioadă de 8 ani am fost la meciurile de fotbal de la noi din țară sau din străinătate, am urmărit aceste meciuri și am cunoștință de cam tot ceea ce s-a întâmplat și în fotbal românesc și pe plan european. Și nu uitați un lucru. Un om care are experiență și care are ochiul format, simțul format, e ușor să se adapteze, să schimbe un plan tactic. V-a spus-o Viorel mai devreme, s-a mai spus, fotbalul are un anumit ciclu. Dacă vă amintiți, în 94, noi jucam într-un sistem 3-4-3. Acum s-a schimbat lucrurile. În general, la campionatul mondial din Brazilia, cele mai multe echipe au jucat în acest sistem 4-2-3-1. Au fost și câteva echipe care au jucat în sistem de 3-5-2 sau 3-4-3. Practic, lucrurile sunt cunoscute. Un om care a trăit la nivel înalt poate ușor să se adapteze. Mai ales când are și lupii tineri din generația tineri și care cunosc foarte bine ceea ce se întâmplă în fotbalul nostru. Sunt cunoscute relațiile oarecum tensionate dintre actuala administrația Federației și Gică Hagi. Dumneavoastră ați fost mereu un factor de echilibru în relația cu Hagi și în spațiul public și mi-închipui că și în relația din spatele cortinei, să spun așa. Aveți în plan să încercați să intermediați poate o discuție directă și bărbătească între cele două părți? Vă răspunde domnul președinte sau eu? Pentru dumneavoastră era adresată întrebarea. În primul rând că nu sunt de acord cu modul în care a spus întrebarea. Tensiunile dintre Gică Hagi și actuala conducere a Federației. Și vă spun de ce. S-a făcut afirmația că la echipele naționale de copii și juniori s-a dat interdicție ca să mai selecționăm jucători de la Academia Hagi. Este complet neadevărat. Nimeni nu și-a permis acest lucru. Nici domnul președinte, nici secretarul general și nici eu ca director tehnic. În altă ordine de idei, în circuitul echipelor naționale sunt 40 de jucători de la Academia Hagi. Dacă vreți, personal, i-aș face un reproș antrenorului Doru Isaac, care la turneul la care a fost prezent, a renunțat pe ultima 100 de metri la un număr de jucători de la Academia Hagi. A renunțat pentru că așa a considerat el și nimeni nu ne-am dus să impunem ceva, l-am lăsat să-și aleagă echipa pe care o consideră el. Deci din acest punct de vedere, probabil vă amintiți și intervenția lui Gică Hagi, ceea ce a spus, că el se consideră, și așa îl considerăm și noi, un partener al Federației Române de Fotbal. Ce facem dacă mulții și stângă la meciul? Ce ne facem dacă mulții vom primi o sancțiune? Doamne ferește, mă întrebați după ce vom auzi, o să vă spun, dar cred că n-ar fi bine pentru echipa națională. Și dacă nu mă înșel, cred că ar fi pentru prima oară în istorie, când pe teren propriu, echipa națională joacă fără suporte.